Da. Adică ai public care te iubește și care îți dorește să fie alături de tine. Eu cunosc două domnișoare care s-au cerut în mod expres să vină la emisiunea noastră ca să-ți ceară 2 autografe. Pot să le invit. Îmi dai voie? Da. Diana și Steliana. Uite, ce frumos! E mai mare decât ea! Vai, ce ursuleț mare e! Este pentru tine. Bună seara! Bună seara! Te rog frumos una Repetat. pentru mine, dacă se poate. Dar cu ce scriem? Avem și cu ce să Avem ne și pix, scrie. uite, eu m-am pregătit. Și vrem să-i spunem și la mulți ani, pentru mâine. Da, la mulți ani! Uite, pune pe asta, că e mai tare. E bine? Poți să scrii pe ea. Că dă autografe, fii atent acolo, dă autografe. Extraordinar! Așa vrem să vedem și noi. Îți mulțumesc mult de tot. Și încă unul. Serioasă e. Am citit că ea în timpul spectacolului pe care l-a susținut a dat autografe și a învățat să scrie practic de acasă. Să semneze, da. Dar le-a scris cu litere mari, cu drag de la Cleo. Mersi. E repetat. E repetat. De că nu se știe, peste niște ani s-ar putea să luați bani frumoși pe ele. Cu siguranță, cu siguranță. Domnișoarele și-au întrerupt filmările Repetat. de la telenovela Iubire ca în filme și au venit aici pentru că sunt fani Cleopatra. Așa că, dacă aveți ceva să o întrebați, acum e momentul, pentru că nu aveți mult timp la dispoziție. Eu vreau să o întreb cât lucrează la dicție. Are o dicție foarte bună. Foarte, Dar foarte se înțeleg bună. foarte bine cuvintele, foarte bine. Și finalurile de cuvinte. Și ursulețul e al tău, Nu știe. și tabloul e al tău. Repetat. Sunt cadourile tale, Cleo. Dacă vrei să-l iei în brațe, să știi că e al tău. Să-l punem lângă ea. Să știi că acest încercăm- ursuleț va fi mai greu decât Dacă îl pun geamantanul lângă pe care ea, l-ai cărat atunci O când să ai se făcut vadă cât clip. ea de mititică. Oh, ce mare e! E bine așa? Poți să le iei de braț, să te împrietenești cu el. Așa. Să știi că fetele s-au îndrăgostit de tine. Spune tu, Ana, că și tu toată ziua astăzi asta mi-ai fredonat. Îmi cânt și mie refrenul ăla de la Ghiță. Te rog. Da. Hai. E repetat. Hai să ne pregătim. E repetat. Așa. Chiar că are dicție. O să înțelege fiecare cuvânt, asta e Fiecare extraordinar. cuvințel. Mihai, lasă-mă ții, că știi că toată ziua am cântat Ghiță și nu vreau să-i stric copilului momentul. Nu. Ghița, te aștept de seară la portița, lângă portița, de la școală-n vină. E repetat. Dar numai nu vine cum vii tu, de obicei cu mâna goală în cine. Te mai așteaptă ca și mine, o seară întreagă numai pe tine în Ghița. Arată tu o fată care să te iubească așa de tare. E repetat. Secret. Repetat. Mai spune-mi o dată, te rog, că nu te-am auzit. Cine este Ghiță? Secret. Secret. Bravo, Cleo, bravo! E repetat. Nu trebuie să răspunzi la toate întrebările. Cu unele sunt întrebări capcană, să fii atentă. Da, cum e cu dicția? E repetat. E repetat. Hai să-l punem în spate, că te complexează, e prea mare. Îți strică fața. E repetat. Pleacă nicăieri. Gata. E repetat. Deci ea vorbește foarte corect sau mai faci tu așa niște exerciții cu ea? E repetat. Vezi că sunt câteva cuvinte la... E repetat. Da, ca... E repetat. Da? E repetat. Ca fiecare copil începe să vorbească într-un fel oarecare. Dar dacă E repetat. timp și E repetat. ții la aceasta că să spună fiecare silabă, Să o rostească. da,
Și ei îi place să povestească, îi place să vorbească și asta îmi ajută foarte mult. Pavele, nu te văd bine peste vreo câțiva ani dacă de acum începe să-i placă să vorbească. Hai să vezi tu cum E repetat. ia frecine. Ea și mai are... E repetat. Pavel se vede că vorbește încetișor, molcol, E repetat. are, Ferească Dumnezeu de răbdarea lui. E repetat. O surpriză pentru tine, Cleopatra. Ia uite ce e acolo. Dan Popi de la Casa de Discuri, care o reprezintă. E repetat. Uite aici. Am două cadouri. Hai să ne întoarcem E repetat. camera. E repetat. Asta cred că e cadou. E repetat. Asta Merită devine oricum. mie. Gata, poți să dai drumul la ce vrei. Așa, deci cățelul pe care s-a înfuriat pisica mea de la firmă de dimineață este cadou de ziua ei și ține de urât ursul. E repetat. Poftim. Pune-l pe canapea, mă. Place? Pune-l pe canapea, Pavel. Vai, Ca să se joace. e cam mare. E repetat. Așa, bravo. E repetat. Uite-te cum stă la gard. Iar acest trofeu ți-l oferim pentru că ai vândut foarte mult. Mai mult decât scrie aici. Bravo. Ai vândut aproape 80.000 de discuri. E repetat. Deci până în acest moment a În acest vândut, moment. Da. informația noastră nu este... E repetat. În acest moment a vândut aproape 80.000 de discuri. Acest În trofeu are o concluzie poveste. Atunci când ne-am gândit să-l facem, se vânduseră E repetat. 30.000. Și ne-am gândit, haide să ne apucăm acum și poate vinde 40.000 când o să fie numai bun de decernat. E repetat. Până la... E repetat. Se vânduseră deja vreo 50 și ceva de mii. Iar până i l-am oferit, s-au făcut aproape 80.000. Ei, o să-l pun aici. Am să te rog frumos, Dan, să iei loc și vreau să te mai... E repetat. E repetat. Lumea vuiește. Cleopatra este cea mai tânără interpretă care a susținut un concert live, drept pentru... E repetat. E repetat. A avut ideea E repetat. contacta Guinness Book-ul și Londra. Cine a fost acel cineva și de ce? În ce context? Cum? Cum s-a întâmplat? Și de ce ar trebui să primească? Așa cum e de așteptat, E repetat. cel care a avut inițiativa E repetat. a fost și cel care s-a gândit la Guinness Book, Pavel Stratan. E repetat. Noi am contactat pe cei de la Guinness Book, de la Casa de Discuri. Ei au un formular pe site, special pentru așa ceva. Și deși acolo scria că primesc câteva sute de solicitări pe zi și te avertizau că s-ar putea să primești răspunsul cam în 3 luni, au răspuns după fix 48 de ore. Și au arătat un mare interes pentru proiectul acesta. Din păcate, au spus că trebuie să mai așteptăm ca el să poată fi evaluat foarte clar. Ea nu este primul copil care cântă la vârsta asta. Nu este nici primul copil care cântă live. E repetat. Vinde discuri. E repetat. Trebuie să avem un criteriu foarte ușor de măsurat. Știți cum e la Guinness Book? Ăla care a mâncat, nu știu cât. E repetat. În altă clădire, cel mai scafandru care a notat cel mai adânc. Deci cel mai mare din parcare trebuie să... Nu pot fi două variabile. Cel mai repetat care a făcut nu știu ce. Deci trebuie să fie ori cel mai tânăr, ori cel care a vândut cel mai mult. Și practic E repetat. E repetat. și sunt foarte sigur că îi vom uimi pe cei de la Guinness Book, pentru că îi spuneam lui Pavel zilele astea, trimițând pe la colegii noștri din străinătate acest proiect, am întâmpinat un interes foarte mare. Deci avem o șansă ca acest fenomen E repetat. E repetat. fel de exagerare este un fenomen în România să fie repetat la o scară globală, ceea ce ar fi absolut fabulos. Ei, eu îmi doresc să-i mai spunem încă o dată Cleopatrei la mulți ani și iată că avem o altă surpriză pentru ea. Este tortul de ziua ei. Este o păpătă, un tortuleț pe care o să-l mănânci. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani
Îți place? Îți place tort? Să știi că e un tort. Eu cred că dacă iei cu degețelul din rochița păpușelei, cred că poți să guști puțin din ea. Ia încearcă. Încearcă. Fă o găurică în Cred că nu dantelă. vrea să o strice. Încearcă și pune În degețelul spate, acolo. să nu se vadă, că nu se vede. Așa, așa. Și acum adu la guriță. Pardon? Ai, ce drăguț! E bun? Bravo, Cleo. O lăsăm să-l admire. Ce idee bună să-i fac un tort cu Barbie. Da. Nu, foarte A bună zis idee. că își dorește cadouri, aplauze, Păpuși. păpuși și a primit Dulciuri. chiar mai mult de atât. Bravo. O minune. O Spune-mi, minune. Stella, când vezi așa, simți nevoia, cum să spun eu, să te gândești că tineretul de astăzi e mai bine pregătit, sunt copii mai talentați, Au mai multe șanse, talentați erau și cei dinainte. Au mult mai multe drumuri deschise, mult. Ca dovadă că deja avem actori care joacă în filme mari, cum e Maia și știți foarte bine asta. Da. Ce se întâmplă? Nu erau drumurile. Eu am o vorbă scurtă care spune tot. N-a existat linie aeriană între București și Hollywood. A existat între Stockholm și Hollywood, da? Pentru că să nu vă imaginați că în Suedia sunt actori mai mari decât în România. Nu e adevărat. Noi suntem o țară de artiști în toate domeniile. Suntem o țară de o creativitate senzațională. Dar trebuia să intrăm pe piața internațională ca să demonstrăm. Așa demonstram noi între noi aici, care cum putea. Nu știam lui pe noi. Ești un pic mai exigentă cu tineri iauri, mănâncă și tort. Și linguriță, și are și linguriță. Iar doamna Stella Popescu a primit la un moment dat un pește în loc de tort. Da, uite, A fost, atât. doamnă. Mai primit Cleopatra? Ce cadou a mai primit Cleopatra? O Unde e carte. O microfon? cărticică de poveste care nu se mai Nici o desparte. carte. Tort, Da. banda și carte. Ia mai spune tu odată. Tort, păpușa Barbie, carte, cățel și urs. Și acolo ce ai tu? Și Discul urs. tău, premiu pentru discul tău, uite acolo mare, mare Nu de e tot. important. Dublu? Ăla e important pentru casa de discuri și Să ne pentru spune munca odată. lui tata. Ce ai acolo? Care-i premiul tău? Dublu disc. De? Nu, spune. Dublu? Dublu disc de la vârsta de De la vârsta de 3 ani. Dublu disc de platină din partea casei de discuri pentru cele 80.000 de exemplare vândute. Vă mulțumesc din suflet pentru că ați fost alături de noi. Ne dăm întâlnire săptămâna. Mai primit Cleopatra? Ce cadou a mai primit Cleopatra? O Unde e carte. O microfon? cărticică de poveste care nu se mai Nici o desparte. carte. tort, Da. banda și carte. Ia mai spune tu odată. Tort, păpușa Barbie, carte, cățel și urs. Și acolo ce ai tu? Și Discul urs. tău, premiu pentru discul tău, uite acolo mare, mare Nu de e tot. important. Dublu? Ăla e important pentru casa de discuri și Să ne pentru spune munca odată. lui tata. Ce ai acolo? Care-i premiul tău? Dublu disc. De? Nu, spune. Dublu? Dublu disc de la vârsta De la vârsta de 3 ani. Dublu disc de platină din partea casei de discuri pentru cele 80.000 de exemplare vândute. Vă mulțumesc din suflet pentru că ați fost alături de noi. Ne dăm întâlnire săptămâna.